muncești acolo, oare? Sunt zorile. Și Julieta-i soare. Răsai, o soare sfânt. Ucide luna. Nu vezi ce-i pare de acum nebuna? E galbenă de ciudă și geloasă. Că tu, care o slujești de preoteasă, o întreci în farmec. Oh, te n-ai sluji-o. E trist doar Giulgiu de vesteală moartă. Tu leapădă! Nebună cine-l poartă! Stăpâna mea e... Vorbește! Nu, n-a zis nimica. Vorbește ochiul ei, îi voi răspunde. Sunt prea îndrăzneț, nu vorbește mie. Doi aștri, cei mai mândri de pe cer, vin să roage ochii Julietei să strălucească în lipsa lor în sfere. Ci dacă ar fi acolo ochii ei, cei doi aștri în capul Julietei s-ar rușina de strălucirea fetei, cazarea lămpii de lumina zilei. Și ochii duși în ceruri ai copilei, în sfere aeriene, s-ar aprinde așa de viu că păsările ar prinde să cânte parcă n-ar fi noapte. Iată, își lasă acum obraz încet pe mână. Ce n-aș da să fiu mănușa ei și să-i ating obrazul. Vorbește, vorbește încă înger de lumină. Fac tot ce-mi spui. Deci spune-mi doar, iubire, aripile iubirii, mă-nălțară! Nu-i zid se poate stânjeni iubirea. Iubirea încearcă tot ce iartă firea iubirii. Și de ce nu mă tem de toți ai tăi? Ochii tăi frumoși sunt pentru mine mai primejdioși ca 20 de spade ale lor. Privește blând privirea ta blajină, mă apără de ura lor haină. Iubirea care întâi m-a pus să cercet, i-am de sfaturi, eu ochii mei i-am dat. Nu sunt pilot, dar dacă ai fi liman de parte în zare, scufundat de cea mai depărtată mare, tot aș porni spre tine, pribecie. O, sfântă noapte! Mult mi-e teamă că totul e doar un vis, fiindcă-i noapte. Prea dulce e să poată fi aievea. De mii de ori mai rea, de nu mă luminează raza ta, iubitul. Spre iubita lui aleargă, cum fuge leneș o școlar de carte. Cum el spre școală, nu dă zel să meargă. Tot astfel greu, iubitul se desparte. Coboară-se pe ochii țonul plâng,
Ce faci tu, Giulietto? Nu mi-e bine. Tot mai băcești pe vărul tău. Cu lacrime vrea să-l scoți din groapă și să-l speri. Chiar de putea, nu pot să-l mai învii. Deci lasă jalea, care e o dovadă de multă dragoste. Prea multă jale arată în zominte, cam neroadă. Mă doare, mamă, lasă-mă să plâng. Te doare? Însă nu poți să-l mai reînvii pe cel pierdut. Nespus de mult mă doare, de ce vreau să-l plâng cu recetare. Copila mea, nu-l plânge atât pe el, ci pentru că este viu Michelul ce l-a ucis pe Tibal. Ce Michel? Romeo! Într-un Michel și el, e o mare depărtare. Dumnezeu să-l ierte așa precum îl iert și eu. Și tot nu-i om pe lume să mă facă mai mult ca el să fiu. Desigur, dacă încă trăiește cel nelegit. Da, dacă aceste mâini îl pot ajunge, o singură aș vrea să mă răzbun. N-ai grijă că l-a ajunge răzbunarea. Trimit pe cineva la Mantua unde e ascuns fugarul și acolo îi va sluji o băutură ce-l va porni pe urmele lui Tibalt cât mai curând. Și atunci vei fi împăcată. Nu pot fi împăcată, în adevăr. Eu cu Romeo, dacă nu-l văd mult, mi-e sufletul deja de după Tiba. Ah, de putea găsi pe unul care să-i dea o trapă, cu mâna mea aș pregăti o mamă. Ca Romeo, stai doar mă pace de îndată ce l-o au, cât să fac fai când îi aud de nume și că nu pot să merg și să-mi răzbun iubirea ce purtam, iubitului meu văr, pe trupul cel ce l-a ucis. Găsește tu mijlocul, eu omul îl găsesc. De bună seama cum ți-aduc o veste bună, fată. În vreme așa de tristă, i-a așteptat. Cu drag o veste bună, spună, mamă. Copila mea iubită, ai un tată prevăzător, dorind să-ți risipească tristețea cumplită a zilelor acestea. Așa că a pus fără de veste o sărbătoare veselă, la care nici tu nu te-ai gândit, nici mie nu-mi trecea prin minte. Ce bine pare, mamă, și când e, mamă, veselă sărbare? Nu mai e departe decât joi, copila mea. Veni vă mândrul, tandrul, frumosul și nobelul Sir Paris să te ducă pe tine, ca mireasă fericită, în domnului San Pietro, la altar. Oh, nu! Mă jur pe domnului San Pietro și pe San Pietro chiar. Nu se mă ducă mireasă fericită la altar. Mă mir de atâta zor să eu pe sus pe un om cel n-a venit în ceară mână să-i spui iubitului meu domn și tată că încă nu se mărita. Și dacă vreau ar fi să mărit, vă jur, mai bine le-au pe Romeo, cel urăsc, cum știți. Iată noutate, în adevăr. Cum? Refuz? Nu ești bucuroasă? Nu mulțumești în genunchi pentru soțul pe care ți l-am găsit și pe care, de fapt, nici nu-l meriți? Ascultă-mă atent, fetițo. Mâine dimineață te duci la biserică sau să nu te mai vad în ochi. Nu-mi spune nimic. Mâine dimineață te duci la biserică, chiar terasă de păr. Mai închideți gura să te bată Dumnezeu în fiecare zi, în fiecare oră, în fiecare minut. Singura mea grijă a fost să-ți găsesc umire. Și acum când ți-am găsit unul bogat, amabil, educat, îmi spui că nu vrei să te măriți? Încearcă să judești dacă ești fica mea. Te măriți cu contele Paris. Dacă nu, mai bine să crap. Spânzură că umblă cu cerșitul. Nu mă interesează. Aici nu vei avea parte nici de casă, nici de masă. Nu-mi spune nimic pentru că e în zadar. Fă cum ți-e voia. Am terminat-o cu tine. Uite-l și pe tatăl tău. Deci poți să-i spui tu însă-ți. Și o să vezi ce bucurie îi faci cu spusa ta. Mamă! Mamă!